Uite-l și pe băiatul ăsta. O prietene, o. Hai, nu mai trage. Oi, trage și la. Ba, mă, să-mi bag ciorul, mă, să. Trage la somn, iară. Hai să mă piși pe iară. Uite-l și pe ăsta. Bă, ești nebun la cap. Să ți mă și să respir un pic, că deja nu mai pescuit, e stres. Nebunule. Azi cred că o să facă his ca Toma Caragiu. Astăzi mă uit în stânga, mă uit în dreapta și spun: astăzi canci. Nasol, foarte, foarte multă iarbă, vreme capricioasă. Uitați-vă câtă iarbă mi s-a pus aici pe fire. Incredibil de multă. Practic n-ai cum să mai pescuiești. Așteptăm să mai cadă curentul și să nu mai care atât de multă iarbă. E jale și urgie cu iarba asta. Dar asta e. O zi bună, o zi rea. Azi nu prea promite să fie o zi bună. Așteptăm. Somn n-a tras absolut deloc. Sabițe am prins o 4 cu mușere așa ca talie. Și cam atât. A fost și vremea asta urâtă zilele astea, când cald, când rece, când vânt, când ploaie. Și se pare că n-a fost ok. Asta e. Vedem ce se va mai întâmpla. Mamă, câtă buruiană! Buruiană ca la buruieni. Hai de capul. Nu se mai derapește, frate, cu ta buruiană. Cam nașpa zi. Nu e mare, dar pentru ziua asta care se profila extrem de proastă, nu e rău. Mr. Crăpceanu. E cam foarte nervos. Cum? La ce a tras? La boabe de porumb. Trei. Pentru crap trebuie să-i bagi 3. Măcar am spart gheața. Regulamentar. Ia vedem câte chile are, să-l și cântărim pe dumnealui. Și a tras la stufă aici, lângă noi. Ați înțeles? N-a tras pe larg în partea alaltă. S-a auzit? E cea care am avut-o la stuf. Hai mă, ieși. Nu știu ce filmez cu... Hai că a ieșit. Hai că frumușel. Nu? Hai, e un început. Dacă dă Dumnezeu să mai intre, ar fi treaba. Dacă mai intră, vi-l dau pe ăsta dumneavoastră. Că nu știu ce va mai fi. Ia-te-n cât are, din curiozitate. Dar a tras foarte repede. Cum am plantat-o acolo, cum a și tras. Unde am pus, mă? Uite aici. Nu e vreo captură, dar așa ca amuzament. Două kg 120. Hai, 2 kg fără sac. Să zicem 2 kg cu sac, 2 kg în cap. Bun și bronzul. Deși părea să nu meargă deloc. Uite că totuși l-am dat de el. A, 2.390. Tot pe acolo e. Tot din gașca aia. O partidă care nu promitea nimic. Na, că uite,
A venit elefanțelul. Frumos, regulamentar. Mamă, ce puțin se... Știți ce? Asta era cât pe ce să scape. De-abia se ținea în cârlig. Ți-ai auzit? Un pic de buză era prins. L-am scos imediat. Ia-te pe băiatul. Frumos. Hai să facem cunoștință. Așa, ușor, ușor, băiatul. Ușor. Așa, tati. Altceva. Altceva. Într-un final apoteotic a venit băiatul. Cam așa arată elefanțelul tata. O să-l și cântărim. Hai să luăm de o aripioară. Mamă, ce înțeapă. Hai că a reușit cumva. Avem 5 kg 605. După cum vedeți, 5 kg 605. Fără sac, fără nimic. Asta e exemplarul. 5 kg 605 apucat de branchi. Avem așa una bucată somnelăț. Mai muleata nu pot să-l scot pentru că asta e situația. Prindem și noi puțină lumină. Aia e. Frumos. 5 kg 605. E, asta înseamnă, pe vedeți ce înseamnă pescuitul noaptea? Dar putea să fie la mare, că nu puteam să-l misc mai devreme. Deci nu puteam să-l unesc de pe fund. Hai de capul meu. Când l-am văzut pe ăla și îl simțeam cât de puternic era, dădea la de lucru, cred că o oră mă chinuiam cu el. Am zis că aici se poate întâmpla orice, că nu te aștepți deloc, că balta asta e foarte imprevizibilă. Mamă, dar ce superficial era agățat și ăla mare care mi-a scăpat mai devreme, ăla era și mai mare. Mamă, dar dădea la de furcă până îl scoteam pe ăla. M-a apucat dimineața. După cum văd eu treaba. Și eu m-am răbălit pe aici. Ai de capul meu. Numai eu nu sunt pe aici, am prins. Că peștele e sigur. Hai că l-aduc acum ușor. Și îl scoate băiatul și pe ăsta. Hai că nu e așa de mare. 2,5 cred că are, 3 maxim. Gata. Eram eu încurcat deja, știți, și de-aia m-am... O nebune. Hai să scoatem acum. Și pe dumnealui, ia să las pe liber aici. O, mă nebune, că nici măcar nu ești mare. Aproape că ești de eliberat. S-ar putea să fie un pic mai răsărit ca ceilalți totuși. Da, nu cu mult, 200 grame, așa ceva de genul. Uite, o partidă care părea 100% compromisă, aproape că vreau să plecăm acasă. Așa că, dragi pescari, nu disperați. Niciodată nu disperați. Surprizele pot să apară ori și când. Uite, doar ce am prins un somn de 5 kg 600 și acum a mai venit un animăluț frumos. Bă, dar nu pot să-i scot cârligul, frate. Bă, da, ce s-a înțepenit cârligul, nu mai scăpa ăsta. Și somnul cu gura aia mare, de-abia se ținea un pic de buză. Și crapul care are o buză moale s-a înțepenit atât de bine de nu pot să-i scot toată forța mea. Uite, frate, ce mă chinui. Incredibil. Incredibil, incredibil. Așa ceva nu există. Adică la somn
Trebuie să scape, de-abia se ținea un pic de buză și mi-a scăpat în minciog. Și asta și la crap nu poți să-i scoți cârligul. Cine să mai înțeleagă și pe asta? Ia zi câte kilograme are și asta. Am zis 200 grame în plus. 2,370. Da, atât are. 2 kg 370. Hai că ce la mine aici nu mai știe nimeni. Nici eu nu mai știu ce mai e pe la mine pe aici. S-a agățat și asta și asta și mama lui asta și tot. Hai să-mi bag piciorul. Hai, mai trage și un somn acum să mă bagi în daună totală. Iau cu totul, să știm o treabă. Zic că ați mai văzut așa ceva vreodată? Hai că stai mai răsărit sigur. Începem să depășim baremul. Hai că e altă treabă. Bă, dar eu nu înțeleg cum e posibil crapul să se agațe mai bine decât somnul. Nu o să înțeleg asta niciodată. Hai, du-te în puii mei. Deci au înghițit cu o poftă cârligul de Doamne ferește. Uite-l și pe băiatul ăsta. O prietene, o. Hai, nu mai trage. Oi, trage și la. Mă, să-mi bag piciorul, mă, să. Trage la somn, iară. Hai să mă piși pe iară. Iară somn. Noroc că nu e așa de mare. Ba, piciorul, mama lor de pești. S-au țăcănit ăștia. Hai, nu, că trage și la crap acum. Hai că sunteți nebun la cap. Hai că ăsta e micuț. Trage și la crap. Luați-mi și mie pe ăsta repede. Luați-l pe ăsta că îmi trage la crap. Luați? Prindeți-l. Prindeți-l că îi dau drumul. Că îmi trage la crap ceva mare. Mamă. E mare. Băleu. E babanus. A venit crapul. Nu mai zdrângăniți așa tare. Ca să vină lângă barca, că fuge. Mamă, și nu mai am mincioc. Băi, ești prost la cap. Nu mai am minciocul ăsta, că l-am înțepenit pe aici cu crapul ăla. Doamne ferește. Sunt înțepenit pe aici în toate lansetele. Mi-am dat greu. Bă, nu mai am nicio lansetă în apă, frate. Doamne ferește. Nu e așa de mare, dar e bun. Bă, dar ce aveți, bă, peștilor? N-a tras până acum nimic și acum zici că i-a luat foamea. Ia uite-l și pe ăsta cât ai. Ia uite-l și pe ăsta. Bă, ești nebun la cap. Tot de la 3 kg jumate. Nu știu ce să mai fac acum, că sunt prins aici și de urechi și de fund și de tot. Nu mai am nicio lansetă în apă. Ia uite-l, frate. Uite-l ce luptă. Doamne ferește. Hai, du-te în pui, ăla stă pe uscat pe acolo, sare. Ăsta aici. Mă, și tu. Ăsta se luptă pe viață și pe moartă cu mine. Doamne ferească Dumnezeu. Hai, mai vine și unul de 20 de kg și antena Bălciu. Declarăm partida închisă. Oricum e frumos și ăsta de numai. Nu știu cum să fac, că sunt prins și vă agățați și noastră dacă veniți. Trebuie să iau un micioc de ăsta pe ăsta la altul, eventual. Înțelegeți? Ca să-l iau, că altfel n-am cu fără mincioc, că e mare. Ăsta l-am blocat sub mine, nu mai am cum, trebuie să-l iau cu ăsta. Dar să mai obosească un pic, că e încă foarte vioi.
Bă, dacă spui cuiva, nu te crede, frate. Gata, l-am luat și pe ăsta. Doamne, maică, Domnului. Bă, du-te în puie mei. Bă, deci, când nu dă Dumnezeu, nu dă, și când dă, dă prea mult, frate. Nu-i corect. L-am luat. Și pe ăsta. Oleu. Uite-l, are și asta vreo 4 kg. Mai mare, da? Aici începe ora de aia mari. Doamne ferește. Hai, bă, trage și la somn acum. Dă-o în puii mei. Luați și voi o pauză să respire omul. Doamne ferește. Dă-o în puii mei de treabă. Lăsați-mă și până să respir un pic, că deja nu mai pescuit, e stres. Doamne ferească Sfântul. Asta e și cârligul prin buză. O mai scăpă asta într-o 1000 de ani. O trage și la somn. Du-te în puii mei sau la crab, la ce mai trage? Nu mai știu la ce mai trage. O trage și la aia. Aia e tot la crab. Du-te în puii mei. Mi s-a țesulul ăsta. Tot la crab trage. Cred. Nu mai știu. Nu mai știu că am pierdut. Uite și pe ăla. I-a agățat, cred că. Mamă, și nici n-a început noaptea bine. Mai am un crap acolo. Uite-l ce frumos e. Opa, opa, stai mă nebunule, că te... De la lungul. Nebunule, sclerozatule, stai cu minte. Uite-l. A? Eu ce lung e. Hai să-l cântărim și pe ăsta. Unde am pus asta? Să-mi mai pun în ăla, că nu mai am timp. Hai mă, gata. Scuză-mă, te rog, amice, te iau așa că n-am cum să-ți fac altfel. 4 kg 445. Uita. A? Frumos. Știi cum e? Ai grijă ce-ți dorești, că s-ar putea să primești. Ăla altul nu mai cântăresc și așa văd că mai am un... Mi-au să-l arunc. Doamne ferește. Și la aia abia tras. Eu nu știu ce să mai fac acum. Mi-a pierit cheful de pescuit, gata. Nici nu mai am chef. Aproape că aș declara o închisă partida. Încă o bucată regulamentară. Stai mă nebunule, stai mă nebunule. Nu ori mai cântărim. Oricum e legal. Ca dimensiune. E frumos. A scăpat din cârlig? Da, a scăpat din cârlig. A venit o mică dihanie. Uite, aproape că scăpase. Ia uite-l, frate. Îi sărise cârligul din gură. Ăsta îmi filmează. Am pornit bine? Da, e pornit. Filmează și ăsta. Ia uite cum ți-a stat acum. Hai să vedem cât are. L-ați pornit? Da. Hai, băgați așa, ca să... Ridicați. 6. Ia ca așa. S-a întâmplat și minunea. Zic eu că e frumos.
un erou. Dar am reușit să-l luăm până la urmă. Și frică să nu mă înțep în cărlig. Hai să-mi bag piciorul în masă. Ce bine se înțepase, frate. Incredibil. Extraordinar de bine se înțepase. Ia uitați-vă, domn Marian. Da. Ia uita-l. Ia vreo chile, cred că are, n-ai mai mult. De puii mei. Vreau să-l cântăresc, trăi mă nebunule. A? Ce decizi? Ce? Ia zi, din curiozitate câte chile are, stai mă nebunule. Stai mă zăpăcitule. Un exemplar superb. Un exemplar de nota 10. În sfârșit. Dragilor, am plecat. Ne-am făcut suma, a fost foarte frumos. Mai e destul până sare soarele. A fost un pescuit superb, pe cinste, cum nu prea se întâmplă chiar de fiecare dată, dar ne-am distrat, a fost frumos. Haideți acasă. Mergem frumos spre portul Joilovca, la locul de acostare. Dragilor, vă așteptăm într-o nouă aventură. Doamne ajută!